și prin el aș vrea să vă spun cât de mult eu vă iubesc. De vreme zilnic vă treziți și textul cu noi discutați, dar pentru munca voastră grea mulțumiri voi meritați. Voi mă învățați mereu să ascult de Dumnezeu, prin cuvânt și fapt exemplu viu îmi dați. Pentru voi, părinții mei dragi, lui Jehova îi mulțumesc. Vă spun